Salutare! Revin cu un video interesant. Vreau să fac un experiment și m-am gândit totuși să și filmez. Lucrând la un MacBook acum de curând am avut o placă donatoare care pare că are nandurile destul de mari și așa că m-am decis să fac un upgrade la MacBook-ul meu personal, așa că îl voi sacrifica în numele științei. Nu știu sincer dacă merită, dar eu zic că putem încerca să vedem ce se întâmplă. Acesta e MacBook-ul meu Pro M1 din 2020 și dacă ne uităm puțin aici about this Mac, e un Mac de 8 GB RAM, M1, super bun, eu îl folosesc mega intens. Sincer, l-am primit defect, am avut de recuperat datele, a fost super corodat, am recuperat datele și persoana respectivă mi l-a lăsat mie, ceea ce e super ok. Da, el e de 256 de giga, se vede aici jos, vedeți, 245, something, aici așa, în zona asta, dacă vă uitați. Acum, eu sincer cred că nandurile care le am de pe placa donatoare, cred că sunt de 1 tera. N-ar fi rău să ajung acolo, n-ar fi rău să mai și meargă, că e posibil să-l stricăm de tot, dar eu aș vrea să mă risc. Nu am făcut niciodată transplant de NAND la M1, așa că mă voi risca, voi încerca. În cel mai rău caz sper să nu stric nandurile mele, să le pot pune înapoi și să mai și meargă. Vom face un transplant direct, deci nu sunt nanduri. Teoretic la modelele astea, din câte am înțeles, poți să cumperi nanduri noi, practic neformatate, adică blank complet. Noi în cazul ăsta vom face un transplant direct, vedem dacă merge. O să desfac placa, între timp o să vă pun filmuleț așa pe rapid, fără voce, fără nimic, cum am desfăcut nandurile de pe placa donatoare. Am învățat multe în momentul ăla, așa că acum știu cam cum să abordez și cam ce temperaturi să folosesc la al meu să le desfac în regulă. Deci nu mai pierdem vremea, desfac tot, scot placa și revin de sub microscop. Bun, înainte de toate vreau să revin cu o specificație mai exact. Eu am măsurat placa veche, nu știu ce e cu ea, dacă era blocată în cloud, nu știu de pe ce device vine, nu știu dacă nandurile sunt bune, nu au scurturi pe alimentări. Ăsta e riscul când folosim o placă donatoare, că nandurile astea au o durată de viață limitată, au un anumit număr de scrieri și nu știm în ce stare sunt. Eu v-am zis, mă risc pentru știință, pentru un pic de spațiu în plus pe laptopețul meu, așa că îi dăm înainte să vedem ce se întâmplă. Bun, soarele ne răpune, începe să iasă. Bun, hai să vedem, am scos placa, i-am desfăcut și coolerul, aici sunt memoriile noastre, da? Și o să le și notez, da, asta din coace din stânga este 0, bun, și asta este 1, deci probabil cred că sunt de 128 fiecare, sunt identice. Culmea, pe celălalt nu sunt identice, 1 am impresia că e de 1 tera și 1 nu am idee de cât este. O să pun într-un board holder, aparent merge în asta, mă uit să nu belesc aici ceva, piese de dedesubt. Așa, și având în vedere că aici ai procesorul, o să ne chinuim un pic, dar vedem cum merge. Hai să trecem sub microscop, să vedem ce se pasă și ce putem face. M-am chinuit? M-am chinuit puțin, v-am zis, să desfac nandurile de pe placa donatoare. Temperaturile sunt oribile
Microscopul ăsta pe mine nu mă prea ajută în cazul plăcilor de laptop, pentru că are un stand aici e mai bun pentru telefoane. Bun, primul lucru trebuie să scăpăm de underfill-ul ăsta care e pe lângă ele și o să încep cu 260 de grade. 260 de grade, 30 aer, îi dăm încet. Da, îl încălzim înainte, bine. Nandurile sunt foarte mari, așa că nu prea pot să poziționez bine placa sub microscop să se vadă complet. Soarele intră în nori. Mai dăm un pic de ISO. Fac cu grijă să nu zgâri placa. Trebuie mie altă sculă aici. Like this. Foarte interesant e underfill-ul ăsta. Vreau să fiu foarte precaut. Bine, acum teoretic placa e foarte groasă, nu se compară cu cele de la telefoane, deci n-ar trebui să stricăm nu știu ce. Dar fiindcă este prima dată când fac așa ceva, o fac mai cu precauție. Nu că e laptopul meu, că din contră, dacă ar fi laptopul unui client, sincer nici nu aș încerca prima dată să fac unui client o operațiune care n-am mai făcut-o, n-am mai testat-o. E bine când vă apucați de treburile astea să vă luați plăci donatoare și să exersați. Acum la telefoane am destul de bună experiență. Știu care cum reacționează plăcile, cam care sunt temperaturile de care au nevoie. Dar pentru că m-am apucat de MacBook-uri destul de curând, nu sunt familiar și asta văd că cam diferă de la un model la altul. Dar până și underfill-urile astea sunt diferite. Nu pare a fi aceeași chestie care este la laptop, la telefoane. Pare un alt fel de chestie. Și fac aici o mizerie. Acum cele 260 de grade cu care vin eu nu sunt nicio problemă pentru placă. Nu mă stresez. Chipurile donatoare sunt pregătite. Mă stresez un pic la desfăcutul nandurilor, a mers foarte greu, sper că nu le-am distrus. Oricum mi-am măsurat și după ce le-am dat jos de pe placa cealaltă. A durat mult mai mult să le scot decât m-aș fi așteptat. Și cu nozzle-ul ăsta care îl folosesc acum, care e destul de gros, acum să luați aminte, Nandu este aceeași mărime, aceeași dimensiune și același format ca la iPhone. Teoretic cu nozzle-ul ăsta desfac la iPhone, dar la MacBook nu prea merge, că trage foarte multă căldură placa. Placa e groasă, destul de groasă. Ce nu vreau să deranjez piesele astea. Mă și sună cineva și nu știu dacă nu e un curier. Bun, cam așa este. Pun un pic pe pauză să răspund la telefon. Așa, am revenit. Acum
Sincer, aș folosi diuza asta, vedeți voi cât e de mare? Aș prefera să lucrez cu ea decât cu cea mică, mi-e frică să nu rup peduri pe placă. Nu știu ce să fac, mă, oameni buni. Nu vreau să floatuiesc procesorul cumva. Și mi-e groază să încerc cu diuza aia mică, că e chinuială mare. Așa că voi folosi diuza mare, bine, mi-am prins curaj. Vezi că voi îmi țineți. Îmi purtați noroc. Bun, hai să vedem, o să încerc cu un 420. 420 și da, wire 80. Bun, partea proastă cu diuza asta este că nu cred că pot să o folosesc sub microscop. Stai să încerc să vedem. Nu. Nu merge sub microscop, așa că din păcate operațiunea asta nu o să prea vedeți. Dau camera la o parte, da, și voi face de sus cumva. Oare cum să fac? Așa, asta mi ajunge aici. Mi ajunge. Bun, trebuie să protejez procesorul ăsta cumva. Țin minte că aveam niște... Făcut niște bucăți de tablă undeva. Ia mai dacă aș mai găsi ceva pe lumea asta. Bun, am aici. Da, uitați ce am, Nescafe Amigo. Bun, am o tablă care o voi îndoi și o voi pune aici peste procesor. Perfect. Vedeți cum arată? Așa, am pus aici sub ea procesorul, am îndoit-o și am pus-o așa efectiv să nu vină căldura pe el. Și acum îi dăm de sus. Asta este lucru naibii. Din păcate, v-am zis, nu puteți vedea, o să folosesc cula asta, da, ca să scot de acolo. Hai să vedem dacă punem pe aparatul ăsta. Oare putem regla cumva, să vedeți, mă un pic pun pe pauză să revin după aia. Bun. O ciudățenie, hai să vedem cum iasă. Nu știu dacă vedeți ceva, da. Important e să ne meargă treaba. O să încep cu asta din coace. Îmi place că împing tabla aia, sper să nu-mi zboare ceva piesă pe aici. $420-80, da? E laptopul meu preferat. Sper să nu se ducă naibii. Underfill-ul ăsta atât de prăpădit, mă. La telefoane merge mult mai ușor treaba. Acum a început să-mi intre la mă. Bun, unul a ieșit. Sper că n-am rupt peduri. Vedem noi după aceea.
Bun, și am spus și pe al doilea. Eu, ce emoții am. Ioi. Bun, punem asta deoparte. Și hai să vedem. Pun un pic pe pauză să mutăm camera înapoi. Da, bine, ia să vedem. Din fericire nu văd peduri rupte, nici din astea zburate piese. Hai să vedem nandurile cum arată. Unul e cu toate pedurile intacte. Al doilea pare la fel cu pedurile intacte. Cât de cât ok, zic eu. Da, bine, haideți mă, oameni buni, să ne ocupăm de treaba asta și să curățăm placa. Acum vom pune sacâz, preferatul meu. Da, am aici o bucată mare. Să vedem. Ciocanul ăsta e pe 380. Ce rău arată. Și îi voi da cu un pic de low melt 148. Da. Să înlocuim cositorul ăla original cu low melt ca să putem veni după aceea ușor cu o tresă. Da, pare ok. Adezivul ăsta e criminal, efectiv. Nici nu-mi dau seama. Acum arăt eu un pic placa. Sper să nu o zgârii. Nu știu cât de tare pot să mă bag cu vârful ăsta și cât pot să o forțez. Dar n-aș vrea foarte mult, fiindcă îmi place întotdeauna să arate factory tot ce fac după aceea. Da, aici e foarte mult adeziv. Bun. Așa, las așa. Trecem la poziția DOS. Mai luăm niște sacâz. Da, folosesc sacâzul că e grozav. Sacâzul curăță foarte bine și după aia el se curăță foarte ușor cu alcool. Efectiv, nu rămân pete ca la flux. Nu mă deranjează să-l miros, să-mi inspir. Chiar e super ok. Mă uitam acolo. Mă uitam la OBS, mă gândeam, Doamne fer, să nu fie pe pauză cumva. Mai fac din asta. Uit să-l pornesc, pun pe pauză, uit și se duce naibii video-ul meu. Bun, nu știu ce să zic. Că nu prea văd sub sacâz. Nu știu care este statusul underfill-ului. Dar nu vreau să răcăi mai mult. Pornesc ăsta la alt aparat de lipit, cum îi zicea. Stația mare de 245. Și vin cu un vârf mai grosolan, care are un pic mai multă inerție termică. Așa, ia vedeți ce grosolan e asta. Și încercăm acum să tragem o tresă. Evident că este încă mult material, mult underfill pe placă, mai ales în colțul ăsta, vezi, se vede că așa ceva, parcă e mai bine. Satu, mai ții minte, asta a fost luna nouă, Oana? Nu pot acum. Bun. Acum vedeți că insist pe fiecare pentru că
Este underfill-ul ăla. Așa, asta să întorc tresa, că Milene să iau alta. Și cred că mai suge asta. E underfill-ul ăla și dacă n-ajung până jos de tot la pad, mai rămâne cositor pe ele și vreau să ajung până jos absolut, pentru că ca să fac treaba bună. Simplu. Bun. Deci este mult maglovice de la, nu știu cum scăpăm de el, dar cred că e ok așa. Bun, stați un pic să-mi dădăcesc vârful meu. Știți voi pe mine cu sculele. Sculele spre primul loc și stensilurile. Bun, asta e curățit, aparatul putem opri. Acum îi dăm un pic de căldură. Dați să-mi iau vârful înapoi. Vârful rotund mare. Asta e de 8 mm. Așa, fiindcă voi încerca să iau grosul, punem pe 250 de grade, ceva de genul, 260, și voi încerca să iau grosul. Vedeți, vin numai cu un pic de căldură, să adun grosul ăsta, pe după îl curățăm cu alcool, nu-i problemă, dar ce putem lua așa grosier, vreau să-l luăm mecanic, ca să nu împrăștiem pe toată placa. Bun. Este ok. Dacă nu m-aș arde la deget, ar fi grozav. Nu vreau nici să-l încălzesc foarte tare. Nu un pic cât să se adune așa, vedeți? Așa. Dar după aia nu trebuie să folosim 5000 de bureți. Bun, la modelul ăsta nici nu e foarte greu de făcut operațiunea asta, fiindcă nici măcar nu sunt piese aici în jurul nandului. Locul este destul de generos, ca și spațiu, de manevrat sculele acolo în jur, să le putem scoate nandurile. Singura problemă este proximitatea procesorului, care se află chiar aici. Și există un risc să îl încălzim prea tare. Bun, vedeți unde au rămas bucățile astea grosiere? Asta vin mai greu, așa că le voi răcăi mecanic. Da? Nu știu unde este sacâz și unde este underfill, de aceea nu vreau să forțez foarte tare. Da, luăm peduri din asta, luăm bureței și tot dăm până când placa rămâne curată. Imediat o să venim și cu hitul verii, căldura, alcool, căldura. Se pare că oamenii apreciază. Dar înainte să venim cu căldura, îi mai dăm așa. Bun. Și acum a rămas doar underfill-ul. Și acum underfill-ul ăsta îl vom încălzi și
și vom încerca să-l răcăim. Mai știu pe cât mi era. Pe 200 cred că ar trebui să îi dau un pic mai tare. 290 să da. Asta la iPhone de obicei cu 240, cam așa. Le curăț underfill-ul. La asta văd că e mult mai tare. Cu 240 e cam chinuială. Muscula asta mea nu mai este chiar nouă, undeva am vârfuri de schimb. Vedeți aici am un pic am forțat primăvara. Bun. Asta pare destul de plan până aici. Continuăm în partea asta alta. Nu voi vedeți așa? Nu știu dacă auziți bine că zgomotul de la aer cald, de la stația de aer cald, nu se împacă foarte bine cu noise reduction filtrele mele. Știu că vocea mea e mai aiurea când folosesc aerul, de-aia încerc să nu prea vorbesc în timp ce folosesc stația. Dar în cazul ăsta simt că e nevoie de unele explicații. Oh my god, aici mi s-a rupt un pad. Aia nu e bueno. Trebuie să ne uităm ce rahat este, sper să fie o masă. Dacă nu e masă... Dacă nu e masă, e nasul. Am umplut și pe tricou efectiv de underfill din asta. Bun, mai dăm un alcool acum. Să dau aici pe lângă PMIC-ul ăsta. Asta se ocupă și de alimentările neandurilor la modelul acesta. Bun, eu cred că e chiar rezonabil. Nu mă pot plânge deloc. Așa, hai să vedem ce raha de pad e rupt acolo. Bun, deci este padul pe rândul deci pe 1, deci pe ăsta, pe a doua coloană, al doilea pad. De la masa este o linie de PCI Express. Bun. Asta trebuie să refacem, nu avem ce face. Acolo mai văd un pic de tresă. Extraordinar, dar se putea să nu ni se întâmple așa ceva. Trebuie să-mi schimb vârful. Bun, trebuie să mai dau lumină. Trebuie al vârf la bisturiu. Sărăcie sunt. B.
Bă, dar chiar o linie de PC Express. Da, se putea rupe o linie, o masă, deci aia era grozav, că masa chiar nu ne interesa că sunt 5000. Se putea rupe o linie de alimentare, că și era multe. Da, liniile de PC Express, bineînțeles că sunt câte una pentru fiecare bus. Da, spuneți voi acum cum o facem asta. Da, hai să punem că să vedeți și voi mai bine. Ok. Cred că mai mult de atâta nu pot face. Nu, un pic de cositor. Niște pastă de 183. Cred că este un pic prea mult, da? Hai să vedem. Bun. Așa, venim cu un pic de, cum zicea, de flux. Așa, și încerc să iau o bucată de sărmuliță. Este un pic cam subțire, ce-i drept. Să folosesc de 0,1 oare? Nici nu știu ce să zic. Nu, hai că folosesc din asta. Cam subțirică. Asta e 0007. Hai să vedem ce iasă cu ea. Bun. Trebuie să-mi tai o bucățică. Dacă aș putea cumva să o potrivesc aici. Așa. Bun, să luăm un vârfulean mai fin. Așa. Deci v-am mai povestit eu că asta e o chestie care mie nu-mi place să fac. Pentru că îmi tremură tare mâinile. Și mi-e foarte greu să fac chestii de astea mega fine. Da, 1 și 2. În al doilea punct de vedere, nu mai știu ce am vrut să zic. Doamne. O bătrânețe, o crețe. Am uitat, mă, am bun, cam vorbeam cu voi și nu mai știu ce Dumnezeu am vrut să zic. Da. Cu asta trebuie să insistăm un pic la curățat. Că
că trebuie să-i dau cu un pic de UV și să nu fie flux. Deci voi ce rost se curăță fluxul comparându-l cu sacâzul. Capătul ăsta trebuie să-l tai. Așa. Bine, să încercăm acum să nu o sfeclim de tot. Îi dăm cu UV. Câte 20 de secunde. Asta e prima tură. Încă o tură. Tura dos. Deci cum naiba s-a rupt asta? Eu nu înțeleg. Efectiv n-am observat când s-a rupt. S-a rupt când am curățat. Poate se va vedea pe video mai bine. Bun, îi dau un pic de aer cald. Ca să se fixeze mai bine. Ok. Acum hai să vedem cum naiba putem noi să facem un cerculeț cu ăla dacă nu-și găsi cealaltă pensetă. Bun, deci asta v-am zis că este ceva ce mie nu-mi place deloc. Cred că e și prea lung. Să mai tăiem un pic din el. Așa. Și mâinile tremurânde. Da, să iau, scot placa de pe holderul ăsta că nu mă ajută pentru că e prea sus și mie îmi trebuie ceva pe care să-mi sprijin mâinile. Dar când văd pe chinezii ăia care fac chestiile astea și doi fac un pad din asta, așa, zici că sunt născut să facă rotocoale de astea de sârmă. Bun, asta evident, cred că e prea lung firul. Deci nu vă dați seama cât e de subțire asta. Să-mi rup un fir de păr, oare să vedeți cât e de mare părul pe lângă firicelul ăsta. Da, v-am zis că nu e punctul meu forte chestia asta. O să accept orice rezultat atâta timp cât vom avea un contact aici funcțional. Da, nu insist mai tare, dă-l naibii că e ok. Bun, hai să-i dăm cu verde. Un pic cam mult, părerea mea. Așa, bun. Și unde mi este
Lampa UV. Dăm o dată. Doamne, dă să meargă. Deci hop, asta ce mere sub procesor s-a obelit. E ceva fucking incredibil. Nu merge chiar sub procesor, că mere printr-un condensator de sus. În cel mai rău caz putem trage și o sârmă. Da, putem face și altă țigănie. Da, sper să reușim așa. Fără țigănie. Oricum laptopul ăsta e numai țigănie, dar nu vreți să vedeți ce sârme are trase pe el și mufele. A fost scăpat vin și a stat cu vin în el, cred că vreo 2 luni. Da, și omul a și încercat săracul să-l tot bage în priză, doar o porni, l-a încărcat. Și în final a zis că nu mai vrea nici cum, doar mi-am trebuie datele. Pe că norocul că am salvat datele și de atunci eu îl folosesc super încântat de el. Așa, cu sârme, cum e, nici măcar m-am chinuit să iau jumătate din mufa care merge la trackpad a fost efectiv carbonizată. Mufa aici, vedeți, am schimbat mufa pe placa de bază, deci asta e schimbată, e ok, dar flexul ăla care teoretic nu numai că se găsește de cumpărat, dar am prieteni care l-au și au zis că îmi dau. Nici măcar ăla, am tras 2 fire de aici, de la mufă până la el, și așa îl folosesc de 1 an aproape. Bine, oare am făcut un pad din prostia asta? Cât de cât. Ioi. Ne punem un pic de... Nu-mi place asta, dar n-am ce face câteodată. Fluxul, vreau să zic. Bun. Să vedem ce sărăcie am făcut. Așa, și hai să vedem acum un diode mode. Rapid, nici nu mai pun pe ecran. Îl măsor eu, deci ar trebui să avem... n-ar trebui să avem nimica. Bun, deci fiți atenți aici cum e. Hai să punem așa. Să pornim și aparatul în diode mode. Bun. Vedeți, asta de aici merge aici la un condensator și din condensator merge în procesor, da? Dacă mergem aici sus, da, e condensatorul ăsta de aici, primul, nu? Aici avem 380 și aici nu avem nimic teoretic. Dar de aici ar trebui să-mi vină mie la firicelul meu. Da, și îmi vine. Hai să punem pe continuitate ca să bipăie. Continuitate, oare cum să facem să prindem toată schema? Care am zis că ăsta e condensatorul și aici avem firicelul. Da? Și bipăia. Bun. No, asta nu. Mâncat din timp. Sperăm că va merge mai repede, dar nu a fost să fie. Că ne-au terminat efectiv lucrarea asta. Bun, hai să lipim nandurile, că nu mai am chef. Așa m-am dezumflat cu ăla. M-a necăjit.
Bun, hai să luăm, ce trebuie să vedem acum, microscopul. Microscopul să-l vedem. Așa. Și încercăm să punem un pic. Încălzesc un pic să se întindă mai bine. Bun, pun un pic de flux, nu vreau să pun foarte mult, că efectiv dacă e mult nu ne ajută la nimic. Așa, și asta este 0, așa-i? Asta este 0, o să cătăm chipul meu 0, este asta. Orientarea vine așa. Bun. Și cum facem să-l nimerim noi? Este un pic greu. Este un pic greu. Bun, cam așa ceva ar fi. Cam așa. Bun. Unde mi-e tabla? Să pun iar aici la procesor. Deși acum cred că va merge mult mai bine treaba. Nu știu, așa e oare ok? E bine? Bun. Mă iertați un pic, dar vreau să mă asigur că va fi drept cât de cât. Bun, acum s-a tras la loc. Așa, să și dansează, e bun. E transpirat deja. Bun, acum cât e caldă placa, profit și cu ăsta la alt. Așa. O să punem chipul DOS, care vine orientat așa. Bun. Asta vedeți că e mai subțire. Asta este efectiv mai subțire. Cred că așa ceva ar fi orientat bine. Bun, s-a tras și ăsta la locul lui. Și acum vedeți că dansează. Bun, este ok. Mă opresc.
Acum trebuie să așteptăm un pic să se răcească. Măcar un pic, ca să pot să-l curăț bine de tot. Bun, acum o să mi se șteargă, mi se vor șterge înscrierile mele de pe înscrisurile, markerul de pe ele. Bun, hai să șterg așa. Cel mai tare mă interesează pe mine pinul acela care ni s-a belit. Și acum putem să luăm un diode mode direct pe condensator, da? Pe o parte a lui ne dă valoarea dinspre procesor, pe cealaltă parte ar trebui să ne dea o valoare dinspre NAND. Dacă avem valori pe ambele, relativ la masă, da? Deci facem un diode mode cu proba roșie pe masă, dacă pe ambele capete a condensatorului avem ceva, atunci suntem chiar bine. Bun. Mai vreau să mai șterg o dată. S-au terminat bureții celălalt și ăștia au... Ăștia sunt un pic altfel. Foarte interesant. Ce-i drept. Bun, dar vă zic de ce curăț eu așa bine, deși asta e un chip quick, no clean. Dar curăț pentru că voi veni cu un UV mask pe lângă. Nu știu dacă are mare sens, dar dacă ei din fabrică au pus prostia aia, mă gândesc că putem pune și noi ceva. Efectiv curge fluxul de sub ele. Ok. Bun, hai acum să punem pe diode mode. Da, și mergem pe condensatorul ăsta de sus și să vedem. Avem un pad la masă și unul venim aici. Da, avem punct 36. Asta este capătul dinspre NAND, ceea ce înseamnă că lucrătura noastră a mers. Și asta e capătul dinspre procesor. Da, punct 36, punct 37, cam la fel valorile. Pe ăștia văd că pe toți avem valori. Ăștia nu știu de la CES, dacă sunt tot de la NAND. Dar valori sunt peste tot. Bun, mă interesează liniile astea de alimentare de aici. Să nu avem un scurt. Bun, aici avem punct 2, e ok. Punct 3, punct 3, punct 3, punct 3, punct 3. Este bine, măi, oameni buni. Încerc acum să mai șterg un pic cu scăciune. Îmi iau așa să-mi fac o biluță mea. Tot bipă ea luminița de la microfon. Cum că se gata bateria. Bun. Acum vă dați seama că datele sunt pierdute de pe laptop, e clar o chestie. Va trebui să-l reinstalăm, nu-i problema. Nu-i problemă de război. Așa, bun. Nu știu ce să fac. Să-i dau, hai să-i dăm niște UV pe lângă. Nu știu dacă chiar e necesar. De nu ne mere ceva și trebuie să-l dăm jos. Ne mai chinuim motorul, dar nu-i problemă.
Pe UV-ul ăsta nu e așa prăpăstios ca și componenta aia ce folosesc ei. Bun. Aici chiar îmi place să dau ca am zgâriat un pic traseele astea și au rămas un pic descoperite. Așa. Trebuie să mai iau. Dumnezeule, foarte mult. Nu știu dacă o să se dacă o să se, cum să zic, întărească ca lumea. La cât îi? Sincer. Așa, un pic greu să-l întind. Dar cred că mai bine facem o altă abordare. Mai bine punem un lac pe asta. Așa, mă, băiete. Vezi tu. Așa e bun. Dăm și pe asta mai subțirelul. Perfect. Dăm aici la grăsunel. Dăm un pic și pe subțirel. Bun. Așa. Mai avem o parte aici. Hop, hop. Am întins mai mult decât era necesar. Da, nu-i problema că asta nu face niciun rău, din contră. Izolează și protejează la scurgeri. Așa, eu zic că e perfect. Bun, numai un pic să mă organizez aici. Strâng asta. Și două chestii mă enervează pe lumea asta. Una e pasta aia care o pui, pasta termică de la procesor, da, cum te mânjești de la ea. Și a doua este chestia asta verde, care din nou efectiv te termină. Așa, ștergem un pic de pe chipuri. Deși nu are nimica. Bun, mai ștergem și de aici. Și acum îi dăm cu verde, cu UV, pardon, cu verde. Cu lumină UV, dar trebuie să-i dăm mult, așa că trebuie să aveți răbdare. Că până se întărește, până curuim asta, cure. O să dureze ceva, pun pe pauză, n-are rost să stăm, dăm pixul. Așa, am dat de 7000 de ori cu lampa, acum îi dăm un pic de căldură să se fixeze mai bine. Trebuie să printr un colț acolo. Ce prostie. Îi dau un pic cu lampa aici. Așa, îi dăm și aici.
Mai pot nici lampa asta să dau de 1000 de ori că se încinge și intră în protecție după aia. Bun, cred că e ok. S-a aprins și colțul ăla. Par destul de izolată. Bun. Da, acum n-aveți decât să așteptați, fraților, să montezi o placă înapoi. Trebuie să-i pun înapoi coolerul. Aia înseamnă că trebuie să-i pun pasta. Da? Și trebuie să-l montez în carcasă, așa că dăm pe pauză și revenim. Ok, am pus laptopul la loc, nu pot să vi-l arăt de sus, că trebuie să desfac camera asta, am nevoie de portul USB de la laptopul meu mare, fiindcă normal acum el ar trebui să intre în DFU. Așa că îi voi conecta un port USB aici. Vedeți, pe mufa cea mai apropiată de cum îi zice, de touchpad, și celălalt capăt o să-l conectez la mine în laptop. Dați să vă arăt și vouă, dacă punem așa, da? Și avem Apple Configurator deschis aici pe laptopul meu. Bun, și dacă îl conectez, nu se întâmplă nimic. Ar trebui să-l conectez la curent? Nu cred. Asta este o problemă. Sincer să fiu, m-am dezumflat puțin. Să îl pun și la USB, deși ar fi trebuit să-și ia de la laptopul meu ceva. Nu e bine. Bun, acolo văd pe USB supply 20 de volți, 350 de miliamperi. Dar aici nu văd nimica. Nu. Poate că unul din anduri sau ambele sunt defecte. Ce se întâmplă dacă apăs butonul de power? Da, mai pornești odată. Nici nu vedem nimic. Hai să trag din coace. Scărița arată ca un curent de încărcare. Mai degrabă. Procesorul este rece. Îl deconectez eu de la laptopul meu. Încercăm celălalt port. Opa, mi-apare în recovery. Bun. Bingo. Așa cum să facem oare? Să vedeți și voi. Iui. Am inversat porturile între ele. Nu, mai e o problemă. Că nu mai pot să mut fereastra pe ecranul ăsta la alt. Așa. Windows și Canon. Doamne, că am tremurat un pic, Doamne, ferește și păzește. Și dăm un restore. Da? Am inversat porturile între ele, nu știu de ce. A fost nevoie. Acum o să dureze un pic. Dar pe ecran nu se vede nimica, efectiv. Cred că o să pun pe pauză, că chestia asta este de lungă durată. Cred. Nu știu sigur.
I-am dat restore acolo, dar cred că va dura până își downloadează și face chestii. Îl pun pe pauză și revin, bine? Că n-are rost să stau. Da, bine, am sfârșit cu o eroare. Fail to restore device in recovery mode. 0x15. I don't know. Mulți zic să înlocuiești cablul. Putem face și asta. Îl deconectez. Bun. Și punem alt cablu. Dumnezeule cel minune. Așa, să vedem. Reapare. Reapare, da. Advanced. Dacă dăm un erase all content and settings, ia să vedem ce face. Confirm. Click restore to erase the device and install the latest system. Îi dăm restore, bun. Mai încercăm o dată. E la downloading system. N-ar trebui să dureze mult, pun pe pauză, fumez una și revin. Aceeași eroare din nou, dar cred că știu care e problema. Problema este că el când apare așa nu cred că este în DFU, cred că este într-un fel de recovery. O să țin lung butonul până se stinge. Așa, și a dispărut. Și acum țin lung butonul și îl leg la alimentare și continui să țin butonul apăsat. Să vedem dacă intră în DFU. Fiindcă ecranul de DFU este diferit. Nu pare să facă nimica. Nu, este tot în... Bun. Hai să facem altceva. Îi desfac bateria. Ok, am deconectat bateria. El teoretic ar trebui să fie stinsă. O reconectez bateria. Îl leg la laptopul ăsta al meu. Da, bun, și mi apare tot așa. Nu e ok. Info device, oare cum să fac? Bun, pun un pic pe pauză să mă documentez exact. Bun, am reușit să-l pun în DFU. Trebuie apăsat, deci conectat USB-ul în portul cel mai apropiat de ecran, apoi trebuie apăsat butonul de power cu left control, left option și right shift, ținut astea 3 pentru 10 secunde, după aia lăsat astea și continuăm să ținem apăsat butonul de power. Și acum îi dau un restore aici din DFU. Și asta ar trebui să funcționeze puțin diferit față de restore-ul din Restore. Cred că îi va... Teoretic trebuie să instaleze și iBoot-ul. Ele sunt deja downloadate. Văd că a trecut deja la step 3 unzipping system. Și acum a trecut la installing system. Nu știu cât durează chestia asta. Mi-a apărut mărul pe ecran. Papam, papam. Hello? Bun, nu pot să vă arăt mărul din păcate, pentru că nu pot să-l conectez camera cealaltă.
Dar asta este bun, deci avem un Apple logo. Da, mi-a apărut și un progress bar. Bun. Nu tot întreabă dacă dau to connect. Iui, poate ne iasă în final. Super complicație. Da, văd că progress barul se mișcă aici pe ecran. Nu vreau să-l mișc acum, Doamne ferește. Lăsăm să-și vadă de treabă. Așa, asta cred că va dura, așa că pun iar pe pauză și revin când am ceva update-uri. Da, bine mă, oameni buni, s-o gătat asta, hai să vedeți voi, minune. Încă nici nu-i montat spatele. Bun, așa arată, nu m-am uitat, de jur că nu m-am uitat ce capacitate avem acum, așa arată el default, a durat instalarea destul de mult. Mergem pe Audis Mac, același bună de 8 GB, more info. Hai să vedem, surpriză. 512 GB, eu speram la 1 tera. Tot nu e rău, e dublu, da? Deci 494,3, da? E foarte interesant că unul din chipuri este, mie așa mi s-a părut că ar fi de 1 tera, da, totuși. Am mai câștigat 256 și un pic de experiență. Sincer, dacă am crezut că e de 1 tera, nu știu dacă făceam mișcarea asta știind că e 500, dacă știam că e 512, da? Poate pe viitor o să-mi cumpăr 2 nanduri de 2 tera, da? Și atunci îl facem avion complet. E bine și așa, sunt mulțumit, am experimentat o chestie, am văzut cum funcționează. Acum trebuie să-mi reinstalez toate, că n-am făcut backup, adică mi-am făcut un backup la toate chestiile care le aveam pe un stick, dar toate setările și toate instalările trebuie să iau de la capăt. Aia e, no. Bine, am mai făcut un experiment, de fapt ăsta e primul experiment făcut cu voi în direct, așa mai experimentez chestii. Sper că v-a plăcut și ce să zic, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o, foarte mulți urmăriți, dar nu sunteți subscriberi, ceea ce e păcat, că pe mine mă ajută foarte mult și pe voi nu vă costă nimica. Mulțumesc că m-ați urmărit, ne vedem data viitoare, salutare!